iubirea mea, sincer eu, fericirea. Alo, alo, sunt iarăși eu, Picasso, ți-am dat vid și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar nu mă iei, nu mă iei, nu mă iei. Chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi. Vrei să pleci, dar nu mă iei, nu mă iei, nu mă iei. Chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi. Aparatul. E la mine acolo. E acolo la masa noastră. Narcis! Dar ce atâta? Uite aparat aici. Uite aparat aici. Ține-o ca să se vadă textul. Și iar alte fotografii odată cu ele. Perfect, perfect. E ok? E ok? Să vă trăiască!
Hai noroc, generică. Deci, un mesaj pentru când o să fii mare, da? Fă invers, dacă se poate să pună pe desktop, mă. Cu ei pe fiică mea la discotecă și nu aduci până la 12 noapte, dă-le în picioare. Definește 12 noaptea. Uite ce fac! Ce buza pus? Îmi place, ai înțeles, bravo, ești băiat deștept. Și cu ăștia pe aici. Se hotără să pe Sofia până 12 noaptea. I-am scăierit picioare dacă nu aduce până 12. Pahar, vreau să dau noroc. Care mama pentru ea? Noroc, da? Să ne trăiască. Noroc, da? Noroc să vă trăiască. Mulțumim să ne trăiască. Să vă trăiască și că sănătos. Mulțumim. Uite! Ai? Și se zici de tactul să facă bani. Da, tu iar că noroc fața aia. Hai că mă dată. Îi place de mine. N-ai voie la Sofia. Mare voie. Uite, el face fața așa. Sperii copilul cu chestii din astea. El e mic și obosit. Da, iubitul meu. Stai liniștit că-l batem pe Luca. Mai forșai. Da! Să iurește. În casă. Și partea asta vă noroc. Hai noroc. Să ne trăim. Auzi? Cât e? Câte? 2-1, rapid. Ce minute acum? S-a terminat? Mergi pe costum. Bă, optic, asta e. A luat. Hai noroc.